Bun găsit, dragii mei! Astăzi o să vă arăt cea mai bună rețetă de mucenici moldovenești sau de sfințișori. Pentru că anul acesta sărbătoarea mucenicilor pică în postul Paștelui, v-am adus o rețetă de mucenici de post foarte pufoși și foarte aromați. Pentru a înlocui oul și lactatele, ingrediente care aduc fragezime aluatului, vom folosi alte ingrediente destul de ieftine. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie și modul de preparare. Pentru 20 de mucenici avem nevoie de 1 kg de făină cu 10% proteină, 500 de grame de piure de cartofi dulci sau de cartofi normali, 50 de ml de ulei vegetal, 200 de ml de suc proaspăt de portocale, 150 de ml de apă, 120 de grame de zahăr, 14 grame de drojdie uscată sau 42 de grame de drojdie proaspătă, coaja rasă de la o lămâie, coaja rasă de la o portocală, o linguriță de extract de vanilie și 12 grame de sare. Pentru sirop avem nevoie de 400 de ml de apă, 200 de grame de zahăr, coaja de la o jumătate de lămâie, coaja de la o portocală și o linguriță de extract de vanilie. Pentru decor avem nevoie de 4 linguri de miere, 100 de grame de nucă măcinată și 50 de ml de apă. Pentru început vom cerne făina, astfel vom obține niște mucenici mai pufoși. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm apa călduță, drojdia uscată sau 42 de grame de drojdie proaspătă și o linguriță de zahăr din cantitatea totală. Amestecăm puțin cu o lingură și lăsăm la odihnă pentru aproximativ 5 minute pentru activarea drojdiei. După aproximativ 5 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să fie plină de bășicuțe. Adăugăm sucul de portocale, care trebuie să fie puțin călduț. La fel ca și apa, nu trebuie să depășească 38 de grade, pentru că va omorî drojdia și nu va mai crește aluatul. Adăugăm 500 de grame de piure de cartofi dulci, ingredientul cel mai important, care înlocuiește oul și lactatele. Adăugăm zahărul rămas, coaja rasă de la o lămâie netratată, coaja rasă de la o portocală netratată, o linguriță de extract de vanilie sau un pliculeț de zahăr vanilat, adăugăm 12 grame de sare și o parte din cantitatea de ulei. Cealaltă cantitate o vom pune când vom frământa aluatul. Amestecăm cu o lingură, apoi cu mâna, până vom încorpora toate ingredientele. Dacă aluatul este foarte vârtos, mai adăugăm puțină apă călduță, iar dacă aluatul este foarte lipicios, mai adăugăm puțină făină. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și transferăm aluatul pe ea pentru a-l frământa mai bine. Adăugăm uleiul puțin câte puțin și continuăm să frământăm până când vom obține un aluat neted și nelipicios, aproximativ 15 minute. Dacă frământați cu un robot de bucătărie, 10 minute sunt suficiente. După ce am încorporat tot uleiul și am obținut un aluat neted și nelipicios, îl vom transfera într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm aluatul la dospit până își va dubla volumul, aproximativ o oră. Între timp vom pregăti siropul în care vom scufunda mucenicii. Punem într-o crăticioară apa împreună cu zahărul, coaja de lămâie și coaja de portocală și le fierbem la foc mic pentru câteva minute. Când s-a topit zahărul, oprim focul și adăugăm extractul de vanilie. Lăsăm siropul să se răcească complet la temperatura camerei și revenim la aluat. După aproximativ o oră, aluatul și-a dublat volumul. Transferăm aluatul pe masa de lucru unsă cu puțin ulei și îl frământăm puțin. Cântărim aluatul și îl împărțim în 20 de părți egale.
Gramajul din imagine este doar orientativ, la dumneavoastră cu siguranță va fi altul, în funcție de câtă făină a intrat la aluat. Pentru a obține sfințișori de aceeași mărime, vom cântări fiecare bucată de aluat în parte. Din fiecare bucată de aluat vom forma mingiuțe de aceeași mărime. Acoperim mingiuțele cu folie alimentară ca să nu se usuce și le vom lăsa la odihnă pentru aproximativ 5 minute. După 5 minute, aluatul s-a relaxat și putem să lucrăm cu el mult mai ușor. Vom forma din primele 10 mingiuțe șnururi de aproximativ 40 de cm lungime. Șnurul nu-l vom întinde deodată, ci îl vom întinde puțin câte puțin pentru că se va rupe. Șnurul îl vom întinde dinspre centru înspre exterior pentru a elimina bulele formate la dospire. După ce am întins șnurul aproximativ 50 de centimetri, îl vom tăia pe jumătate și vom forma două șnururi mai mici. Pentru a forma un sfințișor, trebuie să întindem aceste două șnururi, circa 41 de centimetri lungime. După ce le-am întins suficient, le așezăm în cruce și le răsucim între ele, prima dată într-o parte, apoi în cealaltă, astfel încât să formăm o împletitură. Unim șnurul la capăt și formăm un cerc. Apăsăm încet cu palma și rotim pe masa de lucru pentru a-i uni capetele. Răsucim cerculețul și formăm cifra 8. Îmbinarea capetelor o vom așeza sub încrucișare pentru un aspect mai plăcut. Formăm și ceilalți mucenici în același mod și așezăm pe o tavă tapetată cu hârtie de cop. Eu am folosit tava aragazului cu dimensiunea de 34 x 42 cm. Acoperim ucenicii cu folie alimentară și îi vom lăsa la dospit aproximativ 20 de minute. Între timp vom face un sirop cu care vom unge mucenicii din 50 de ml de apă și jumătate din cantitatea de miere. Cu cealaltă cantitate de miere vom unge mucenicii după ce îi vom coace și îi vom presăra cu nucă. După ce au dospit suficient, vom unge mucenicii cu siropul pregătit. Coacem mucenicii la cuptorul preîncălzit pe treapta sus și jos la 180 de grade pentru aproximativ 20-25 de minute. Ia priviți ce culoare minunată le-a dat cartoful dulce și sucul de portocală. Lăsăm mucenicii să se răcească complet pe un grătar și între timp pregătim și coacem și ceilalți mucenici în același mod. Între timp, scoatem coaja de lămâie și de portocală din siropul pregătit și îl vom pune într-un vas adânc. Trecem mucenicii prin sirop și îi punem la scurs pe un grătar. Acest pas este opțional. Dacă nu doriți să îi însiropați, îi puteți unge cu miere și presăra cu nucă. Scoatem mucenicii pe un grătar și îi lăsăm la odihnă pentru circa 10 minute ca să-și absoarbă siropul. Încălzim mierea la microundă pentru câteva secunde și ungem fiecare mucenic în parte. După ce îi ungem cu miere, îi dăm imediat prin nucă măcinată. Continuăm în modul acesta până când vom termina toți mucenicii. Pe canalul meu de YouTube găsiți alte două rețete cu mucenici. O să vă las linkurile cu aceste rețete jos în descriere.
Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper să o încercați și voi și să-mi spuneți în comentarii dacă v-a plăcut. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și vă îmbrățișez cu drag!